Mă ridicai atunci și eu, n-aveam încotro, începui să vorbesc, juma rușțește, juma grecește. Ce-am spus? Să mă tai de-oi avea habar. Atât mi-aduc aminte că la sfârșit o dădui într-un cântec cleftic. Mă trezi așa din senin, țipând. Ieșiră clefții din munți, la fura de cai, cum cai nu găsiră, pe nușa o furară. Vezi, stăpâne, schimbasem cântecul puțin tel, potrivit cu împrejurarea de. Și se duc, se duc, duc, maică, măiculița mea, cum se duc? Ah, nușica mea, nușica mea, aman, aman. Și când zisei aman, mă repezi și o pupai pe nușa. Atât a trebuit, ca și cum aș fi dat, vezi, semnalul pe care l-așteptau. De parcă altceva nu voiau, câțiva zdrahoni cu bărbi roșii se repeziră și stinseră luminile. Muierile împielițatele țipau de parcă ar fi dat strechea în ele. Ci că le era frică, auzi, dar repede în întuneric începură chicotelile și râsetele. Ce s-a întâmplat după aia, stăpâne, numai Dumnezeu o știe. Dar cred că nici el nu știa, fiindcă de-ar fi știut, ar fi aruncat fulgerul să ne trăsnească pe toți păcătoșii. Bărbați și femei la grămadă se rostogoliră pe jos. Căutai să-mi găsesc mireasa, dar nici pomeneală să dau de ea. Găsi o alta, trebuie să mă mulțumesc cu ea. În zori mă sculai să-mi iau nevasta și să plecăm. Era încă întuneric, nu vedeam nimic. Prind un picior, îl trag, nu era al nușei. Iau altul, nu nimeri nici de data asta. Pipăi nu știu câte picioare și uite așa, până la urmă găsi piciorul nușei, îl trag, o smulg din brațele a vreo 2-3 hândrălăi care o înghesuiseră bine sărăcuța și o trezesc. Nușa, îi zic, haide, să nu-ți uiți șuba, îmi răspunde, haide, și-am plecat. Apoi, întrebai, văzând că Zorba tace. Ce naiba-ți mai trebuie apoi? Făcu Zorba enervat. Oftă. Am 3-6 luni cu ea. De atunci, pe Dumnezeu, nu mai mi-e frică de nimic. Da, de nimic, îți jur. Atâta doar să nu dea dracu sau Dumnezeu să mi se șteargă din amintire astea 6 luni. Ai priceput? Am priceput, să-mi răspunzi. Zorba închise ochii. Părea emoționat din calea afară. Era prima dată când îl vedeam atât de legat de o întâmplare din trecut. Se vede treaba că ai iubit-o, nu glumă pe femeia asta? Așa-i Zorba? Întrebai după un timp. Zorba deschise ochii. Ești tânăr, stăpâne, ești tânăr, ce poți tu să pricepi? Când o să-ți iasă și domniei tale peri albi, atunci o să stăm de vorbă despre povestea asta fără sfârșit. Ce poveste fără sfârșit? Muierea. De câte ori să-ți spun, muierea e o poveste fără sfârșit. Acum tu ești precum cocoșii ăia care odată calcă și ei găinile și după aia își umflă gâtul, se urcă pe coteți și se fudulesc nevoie mare strigând cucurigu. Nu se uită la găină, ci la creasta lor. Ce pot pricepe ei din dragoste? Nici o iotă. Scuipă pe jos cu dispreț. Se întoarse, nu voia să mă privească. Și nușa? Zorba, întreba iarăși. Și nușa? Zorba, privind hăt departe spre mare. Într-o seară, răspunse, când mă întorsi acasă, n-o găsi. Își luase lumea în cap. Un infanterist frumușel trecuse în zilele alea prin sat și fugise cu el. Ducă-se pe pustii. Inima mi s-a sfâșiat, s-a rupt în două. Da, ticăloasa, s-a lipit repede la loc. Ai văzut cum sunt pânzele alea de corăbii din mii de bucăți, cu petice roșii, galbene, negre, cusute cu sfoară groasă, care nu se rup nici la furtunile alea mari? Așa e inima mea. De mii de ori găurită, de mii de ori peticită, dar tare. Și nu te-ai înfuriat pe nușa, Zorba?
De ce să mă înfurii? Poți să crezi ce vrei, muierea stăpâne e orice, numai om nu. De ce să mă fi înfuriat? Muierea e o taină de neînțeles și toate legile statului și ale religiei se înșală. Nu trebuie să se poarte așa cu muierea, îți zic. Se poartă cu ea prea dur, stăpâne, prea nedrept. Eu, de mi-ar sta în putere să fac legi, a scoate unele pentru bărbați și altele pentru muiere. 10, 100, 1000 de porunci pentru bărbat. Doar e bărbat, de-aia are umeri să le poarte. Dar niciuna pentru muiere, fiindcă de câte ori să-ți repezi, stăpâne, muierea-i o făptură plăpândă. În sănătatea nușei, stăpâne, în sănătatea muierii. Și Dumnezeu să ne dea și nouă bărbaților glagore, să nu mai fim proști. Bău ridică mâna, o coborâ brusc, de parcă ar fi ținut o bardă. Sau să ne dea glagore, spuse, sau să ni se facă operație. Altminteri, ascultă la mine, stăpâne, suntem pierduți. Astăzi plouă încet, domol, cerul se împreunează cu pământul cu o duioșie nesfârșită. Îmi vine în minte un basorelief indian din piatră cenușie. Bărbatul și-a înlănțuit brațele în jurul femeii și se împerechează cu ea cu atâta tandrețe și dăruire, încât ai zice că cele două trupuri șlefuite și roase de timp sunt două insecte care se împreunează și peste care a început să cadă burnița ușoară, aripile le-au împietrit, iar acum pământul le înghite încet, lacom, pe amândouă, așa strâns, îmbrățișate. Stau în baracă și privesc lumea, estompându-se și marea verde cenușie licărind. De la un capăt la altul al țărmului, cât vezi cu ochii, nici țipenie, nici om, nici pânza vreunei bărci, nici pasăre. Doar prin gemulețul deschis pătrunde aroma îmbătătoare a țărânei reavăne. M-am ridicat, am întins mâna în ploaie ca un cerșetor. Deodată îmi veni să plâng așa, din senin. O tristețe, nu pentru mine, nu a mea, ci una mai profundă, mai întunecată, urca din pământul mustin de apă până în măruntaiele mele. Panica. Panica ce trebuie să cuprindă animalul ce paște fără grijă și, deodată, deși nu vede nimic, adulmecă în aer primejdea, simte că este încolțit și n-are scăpare. Dădui să țip, știam că asta m-ar fi ușurat, dar mi se făcu rușine. Cerul cobora tot mai mult, stăteam și îl priveam prin ferestruică. Norii acoperiseră dealul de lignit și chipul de femeie întinsă pe spate dispăru în umbră. Ce voluptoase și pline de tristețe sunt ceasurile astea când afară burnițează, ca și cum sufletul tău ai doma unui fluture și ar umezi aripile și s-ar cufunda în țărână. Îți vin în minte toate amintirile clipelor de amărăciune înfipte în inima ta. Despărțiri de prieteni, zâmbete stinse de femei, speranțe ofilite ca niște fluturi și ele, din care n-a rămas decât viermele și viermele ăsta se târăște acum pe frunzele tale și le roade. Încet, încet, din ploaia și din pământul reavăn, se ivi iarăși în inima mea prietenul înstrăinat, hăt departe, pe meleagurile Caucazului. Am pus mâna pe toc și a plecat asupra hârtiei, am început să vorbesc cu el ca să pot sfâșia pânza ploii, să alung tristețea. Dragul meu, îți scriu de pe un țărm pustiu din Creta, unde am căzut la învoială eu și destinul să rămân câteva luni ca să mă joc. Da, da, să mă joc de a capitalistul, de a proprietarul unei mine de lignit, de a omul de afaceri și dacă jocul îmi izbutește să spun atunci că nu m-am jucat, ci am luat o mare hotărâre și mi-am schimbat viața. Îți aduci aminte când ai plecat, mă tot tachinai că șoarece de bibliotecă? Asta m-a înverșunat și iată că m-am hotărât să las deoparte o vreme sau pentru totdeauna hârțoagele și să mă aștern pe treabă.
Am închiriat un delușor cu lignit, am angajat muncitori, am cumpărat cazmale, lopeți, lămpi cu acetilenă, coșuri, cărucioare, am deschis galerii și m-am vărât înăuntru. Așa, ca să-ți fac în necaz. Și uite așa, din șoarece de bibliotecă am devenit, tot săpând și deschizând galerii în pământ, o cârtiță. Sper că vei aprecia cum se cuvine schimbarea. Adesea, luându-mă în râs, firește, ziceai că ești învățăcelul meu, iar eu îți rămân îndatorat, știind prea bine că-s de datoria ta și câștigul unui dascăl, să încerce să prindă cât poate mai mult de la învățăcelul său, să-și dea seama încotro se îndreaptă tinerețea și să facă în așa fel încât sufletul lui să putească într-acolo. Iată acum, urmând învățătura discipolului meu, am aruncat ancora în Creta. Trăiesc aici clipe de mare bucurie, fiindcă sunt foarte simple, plămădite din elementele eterne. Aer curat, mare, pâine din făină de grâu, iar seara tovărășia unui uluitor, Sindbad marinarul, care, proțăpit în fața mea, deschide gura, vorbește, iar lumea se lărgește dintr-o dată. Câteodată, când vorba nu-i mai ajunge, îl vezi sărind în sus de 2 metri și începe să danseze. Alte ori, când nici chiar dansul nu-l încape, ia santuriul pe genunchi și se pune pe cântat. Melodia este când sălbatică de-ți vine să plesnești, fiindcă brusc îți dai seama că viața ta e fără rost și rău croită, nevrednică de om. Când tristă de simți că viața ți se prelinge ca nisipul printre degete și nu există salvare. Sufletul meu se mișcă dintr-o parte în alta pieptului ca o subeică și țese. Țese aceste câteva luni pe care am de gând să le petrec în Creta și Domnul să mă ierte, dar cred că-s fericit. Confucius spune, mulți caută fericirea mai presus de om, alții mai prejos, dar fericirea este după statura omului. Corect, așadar există atâtea fericiri, câți oameni. Iată, dragul meu învățăcel și dascăl, fericirea mea de acum, o măsor din nou, cuprins de neliniște. Cum știi prea bine, omul nu rămâne întotdeauna același. Cum se mai schimbă? În funcție de vreme, de tăcere, de singurătate sau de tovărășie, sufletul omului. Din singurătatea mea de aici, oamenii par nu ca niște furnici, așa cum desigur vei fi socotind, ci dimpotrivă ca niște monștri, dinozauri, care trăiesc în aerul saturat de acid carbonic și densă putreziciune cosmogonică. O junglă de neînțeles, stupidă și tristă. Noțiunile de patrie și neam care sunt dragi, noțiunile de super patrie și umanitate care m-au sedus, capătă aceeași valoare în vârtejul atotputernic al distrugerii. Simțim că suntem acordați ca să rostim câteva silabe, uneori nici măcar silabe, niște sunete nearticulate, un A, un U și apoi ne frângem. Chiar și cele mai mărețe idei când le deschizi burta, constați că nu sunt decât niște păpuși umplute cu tărâțe în care e ascuns un arc de tinichea. Știi bine că astfel de reflecții foarte dure, nu numai că nu mă sperie câtuși de puțin, ci sunt precum vreascurile necesare flăcării ce mă mistuie. Fiindcă, așa cum spune și dascălul meu Buddha, am văzut. Și din moment ce am văzut și m-am înțeles tacit cu regizorul invizibil, plin de voie bună și imaginație, pot de acum să joc de minune, adică fără descurajare și coerent, rolul ce mi-a dat pe pământ. Rolul ăsta nu mi l-a dat numai cel care m-a acordat, ci m-am acordat eu însumi, prin propria voință. De ce? Fiindcă am văzut și am colaborat și eu la piesa pe care o joc, pe scena lui Dumnezeu. Așa încât,
aruncându-mi privirea pe scena cea mare, te văd în depărtare, pe meleagurile legendare ale Caucazului, cum îți joci și tu rolul, luptându-te să salvezi mii de suflete din același neam cu noi, ce se află în primejdie. Pseudo-Prometeu, care vei fi suferind însă adevărate martirii din partea forțelor întunecate ale răului, cu care te lupți și care ți se opun, foametea, frigul, boala, moartea, iar tu, cred, orgolios cum ești, te vei bucura că forțele întunericului sunt atât de numeroase și de neînvins, fiindcă astfel strădania ta aproape fără speranță devine mai eroică, iar expediția în care s-a avântat sufletul tău capătă o măreție tragică. Viața asta tu o consideri desigur fericire și din moment ce o crezi, așa și e. Ți-ai croit fericirea după statura ta, iar statura ta acum, slavă Domnului, e mai impunătoare decât a mea. Răsplată mai mare, bunul dascăl nici că-și dorește discipolul să-i devină superior. Eu uit adesea, cârtesc, mă aflu în derivă, credința mea e alcătuită dintr-un mozaic de necredințe. Îmi vine câteodată să dau pe o clipă scurtă toată viața. Dar tu ții zdravă în timona și nu uiți, nici chiar în cele mai plăcute clipe efemere încotro să îndrepți prora. Îți aduci aminte cum odată străbăteam amândoi Italia în drum spre Grecia? Luasem o hotărâre în privința pontului, aflat atunci în primejdie. Îți aduci, cred, aminte și am pornit să o punem în faptă. Într-un mic orășel am coborât grăbiți din tren, fiindcă n-aveam prea mult timp la dispoziție, doar un ceas până la următorul tren. Am intrat într-un parc stufos, inundat de verdeață, aflat în apropierea gării. Copaci cu frunză alată, bananieri, trestii de culoare cenușiu metalizat, albine, care se prinseseră ca un ciorchine de o creangă înflorită, iar creanga tremura veselă că putea să le alăpteze. Mergeam tăcuți, cufundați în gânduri, ca în vis, și iată, la o cotitură a aleii înflorite, două fete se plimbau citind. Nu mi-amintesc dacă erau frumoase sau urâte. Tot ce țin minte este că una era blondă și cealaltă brunetă și purtau amândouă bluze înflorate. Cu îndrăzneala specifică visului ne-am apropiat de ele, iar tu le-ai spus râzând: orice carte veți fi citind, să discutăm despre ea și să ne bucurăm. Citeau Gorki. Și am început să discutăm precipitat, fiindcă ne grăbeam, despre dragoste, viață, sărăcie, despre revolta sufletului. Niciodată nu voi uita bucuria și amărăciunea trăite atunci. Ca și cum am fi fost prieteni de când lumea, iubiți ai acestor două fete necunoscute, ca și cum am fi fost răspunzător de sufletele și trupurile lor și ne grăbeam, fiindcă peste câteva minute urma să ne despărțim pentru totdeauna. Aerul era bântuit de seducție și de moarte. Trenul a intrat în gară, a șuierat, ca și cum ne-am fi trezit din vis, ne-am repezit, ne-am dat mâinile. Cum să uit strânsoarea deznădăjduită a mâinilor, cele 10 degete care nu voiau bietele să se despartă. Una din fete era palidă ca lumânarea, cealaltă râdea și tremura. Atunci ți-am spus, cred că ți-aduci aminte, ce înseamnă Grecia și datoria? Iată adevărul. Iar tu ai răspuns, Grecia și datoria nu înseamnă probabil nimic, însă pentru nimicul ăsta pornit am de bună voie să ne jertfim. Dar ce m-a apucat să-ți scriu toate astea? Ca să-ți spun că nimic din câte am trăit împreună, nimic n-am uitat. Și ca să găsesc în sfârșit prilejul să dezvălui în scris ceea ce niciodată, din bunul sau răul nostru obicei de a ne abține, nu mi-a fost la îndemână să dezvălui când ne aflam împreună.
Acum, când nu te afli în fața mea și nu vezi ce expresie capătă chipul meu și nu risc să par tandru și ridicol, îți mărturisesc ce mult te iubesc. Am isprăvit scrisoarea. Stătusem de vorbă cu prietenul meu, îmi mai despovărasem sufletul. Îl strigai pe Zorba. Ghemuind la adăpostul unei stânci să nu-l plouă, făcea probe pentru teleferic. Hai, Zorba, îi strigai, scoală, mergem în sat să ne plimbăm. Văd că ai chef, stăpâne, plouă, de ce nu te duci singur? Am chef și n-aș vrea să-l pierd. Când suntem împreună, nu mi-e teamă, haide, nu mai face nazuri. Râse. Mă bucur că ai nevoie de mine, să mergem atunci. Își puse scurta de lână cretană cu glugă țuguiată pe care i-o făcusem eu cadou. Am pornit la drum, înotând prin noroaie și băltoace. Ploua într-una. Vârfurile munților erau învăluite în nori, vântul nu mai bătea, pietrele străluceau. Micul munte de lignit era și el învăluit în ceață. Avea impresia că o tristețe omenească învăluia chipul de femeie al colinei, de parcă se topise sub bătaia ploii. Inima omului o ia razna când plouă, spuse Zorba, să nu-i dai atenție. Se aplecă la rădăcina unui gard, rupse primele zambile sălbatice. Le privi mult timp, nesățios, de parcă ar fi văzut prima dată zambile. Le mirosi, închizând ochii, și mi le dădu. De-am ști, stăpâne, zise, ce spun pietrele, florile, ploaia, poate că or striga, ne-or fi strigând pe semne, iar noi nu le auzim, așa cum strigăm și noi și ele nu ne aud. Când s-or deschide urechile lumii, stăpâne? Când ni s-or deschide ochii să vedem ca lumea? Când ni s-or deschide brațele și pietre, flori și ploaie și oameni să ne îmbrățișăm? Tu ce părere ai, stăpâne? Ce spun hârțoagele tale, ia zi? Naiba să le ia, spusei, folosind expresia îndrăgită a lui Zorba. Naiba să le ia, asta zic, nimic altceva. Zorba mă prinse de braț. Să-ți spun ce-mi trecut prin cap, stăpâne, dar să nu te superi. Să-ți strângi hârțoacele mormani și să le dai foc. Atunci, cine știe, chiar prost nu ești, om cum se cade ești, ceva oi pricepe și tu. Just, just, exclama în sinea mea, just, dar nu pot. Zorba se opri puțin, căzut pe gânduri, apoi... Eu nu ceva tot pricep, spuse. Ce? Ia, zi, Zorba. Știu și eu, poate că mi se pare ceva pricep eu, dar dacă aș vrea să-l spun la stricaș ar fi păcat. Într-o zi când o să am chef, o să ți-l mărturisesc dansând. Ploaia cădea acum în ropote. Ajunseserăm în sat. Niște fetișcane se întorceau cu oile de la păscut. Plugarii deshămau boii, legaseră ogorul la jumătate arat, femeile strângeau țâncii de pe drumuri. O panică veselă cuprinsese satul în fața puhoiului neașteptat, femeile țipau și ochiile râdeau de bărbile ascuțite și de mustățile răsucite ale bărbaților atârnau picuri mari. Țărâna, pietrele, iarba emanau prospețime. Ne-am adăpostit uz până la piele în cafeneaua Pudoarea. Lume multă, unii jucau de zor cărți, alții te făsuiau cu glas tare de parcă se aflau pe munte. În fața unei măsuțe, în fund, pe o bancă de scândură, tronau notabilii satului. Moș Anagnostis, în cămașă albă cu mâneci largi, Mavrandonis, tăcut, încruntat, fuma narghilea cu ochii în pământ, învățătorul, un bărbat uscățiv între două vârste, se sprijinea în bastonul lui gros și asculta cu un zâmbet condescendent un zdrahon cu păr bogat care se întorsese taman atunci de la Hania și povestea minunile văzute în marele oraș. Cafegiul a plecat pe tejghea, asculta râzând, dar mintea îi era la ibricele înșirate pe plita încinsă.
cum ne văzu moș Anagnostis ne ieși în întâmpinare. Poftiți aici, compatriot, spuse, Sfachiano Nicolis tocmai ne povestește ce a văzut și ce a dres la Hania, are haz, așa că veniți, ascultați. Și întorcându-se spre cafegiu, două rachiuri, Manolacas, spuse. Ne așezarăm, ciobanul sălbatic, cum văzut străin, tăcu. Te-ai dus și tu la teatru, capitan Nicolis? Îl întrebă învățătorul să-l facă să vorbească. Cum ți s-a părut? Ia zi! El își întinse mâna și umplu cana cu vin, o dădu pe gât, prinse curaj. Da, ce, crezi că nu m-am dus? Exclamă, sigur că m-am dus. Auzisem și eu, mă înțelegi, de cotopul în sus, cotopul în jos și într-o seară îmi făcui cruce și îmi zisei. Mă duc și eu s-o văz, pe cinstea mea, mă duc s-o văz și eu, să văz. Și eu ce diavol împielițat o fi ăsta de zic cotopului. Și văzuși, mă, Nicolis? Întrebă moș Anagnostis. Văzuși pe crucea ta? Nimicuța nu văzui, sufletele, nimicuța să mă tai de văzui ceva. Auzi acolo, ci că teatru crezi că te duci să te distrezi și când colo, păcat de gologanii care-i dădui. Era o cafenea rotundă ca o arie de treierat, niște scaune de jur împrejur și lampioane și oameni claie peste grămadă. Mă pierdui cu firea, mi se puse o albeață pe ochi, nu mai deslușeam nimicuța. La dracu, zise, ăștia am făcut răvrăj, ia să plec. O codobatură se repezi și mă prinse de mână. Un mă duci, fată, hăi, îi zic, dar ea mă târa după ea până când se întoarse și îmi zise, șezi, șezui, ce era să fac? În fața și în spatele meu, în stânga și în dreapta mea, oameni. Mă, o să crăp, mă gândi, o să plesnesc aici, dar n-am pic de aer. Mă întorsesc spre vecinul meu. Pe unde, mă, cu metrele ori scoate pe primadone? Îl întrebai. Uite pe acolo, făcu semn și mi-arătă o perdea. Așa că îmi pironi și eu ochii pe perdea. Când bătu clopoțelul, într-adevăr se trase perdeaua și apare aia de zice cotopului. Dar pe cinstea mea asta nu era nicio cotopului, era o muiere toată legea, ca orice muiere. Se schimonosea în fel și chip, se alinta ca cioara în laț, până când lumii se făcu lehamite, începu să bată din palme și fandosita dispăru. Țăranii se tăvăleau de râs, nu alta. El se mânie, se rușină, se întoarse spre ușă. Plouă, spuse ca să schimbe vorba. Toți priviră spre ușă și în clipa aia adusă de satana, trecu în goană cu fusta neagră sumeasă până la genunchi, cu părul revărsat pe umeri, o femeie. Bine legată, cu mers legănat, cu rochea udă lipită de trup, ce îi dezvăluia formele provocatoare robuste, zbătându-se ca un pește. Tresării! Ce fiară o mai fi și asta! Ca o tigroaică mi se păru, mâncătoare de oameni. Femeia se întoarse o clipă și aruncă o privire iute în cafenea. Fața încinsă îi strălucea, ochii îi scoteau flăcări. Sfântă fecioară, murmură un tânăr cu tuleele abia mijite pe obraj, care stătea lângă geam. Blestemată să fii, femeie învăpăiată, gemu Manolacas, pândarul, ne pui foc la cazane și apoi nu ni-l stingi. Tânărul care stătea lângă geam începu să cânte. La început încet, șovăitor, apoi glasul răgușit ca de cocoș se înălța într-una. Perna văduvei miroase a gutuie, a mirosii și mințile împierdui. Gura, strigă Mavrandonis, ridicând țeava narghilelei. Tânărul amuții. Un moșulică cu plete lungi se aplecă spre Manolacas, pândarul. Pe unchiul tău, spuse încet, văd că la pucare iar pandaliile, de a trece prin mâna lui ar sfârșea un bucăț beata de ea, Dumnezeu să o aibă în pază. Ei, moș Andrulios, făcu Manolacas,
Mi se pare mie că ți se cam scurg ochii după văduvă. Nu ți-e rușine, taman, tu, de a prins candele la biserică? Ascultă la mine, Dumnezeu s-o aibă în pază. Văzut ai pruncii care se nasc în ultimul timp în sat? Ăștia nu-s copii, ci îngeri adevărați. Și știi de ce? Văduva să trăiască. Tot satul, înțelegi, o are de iubită. Stingi lampa și îți închipui că nu te culci cu nevastă ta, ci cu văduva. De-aia pricep, are satul plozi, așa frumos. Moș Andrulios tăcu o clipă. Peste puțin, halal de bărbatul care o ține în brațe, murmură. Ei, mă, de-aș avea și eu 20 de ani ca Pavlis al lui Mavrandonis. Oriunde o fi acuș o să-l vedem apărând, spuse unul râzând. Se uitară spre ușă. Ploa cu găleata, apa și roia pe pietre, în zare fulgerele brăzdau bolta. Zorba, năucit încă de trecerea văduvei, se întoarse, înfăcu semn. Nu mai plouă, stăpâne, zise, să mergem. În ușă apăru un tinerel de sculț cu părul vâlvoi, cu ochii mari aprinși. Ar fi putut servi unui zugrav de model pentru Sfântul Ioan Botezătorul, înfățișat cu ochii ieșiți din orbite, de post și rugăciune. Bine ai venit, Mimitos, strigară câțiva râzând. Fiecare sat are nebunul lui și dacă nu are și-l face ca să-și omoare timpul. Aici, Mimitos era nebunul satului. Țăran, strigă Mimitos cu glas pițigăiat, țăran, văduva Surmelina și-a pierdut oaia, cine o găsește capătă 5 ocale de vin. Ieși afară, împielițatule, se auzi iar glasul lui Mavrandonis, afară. Mimitos, speriat, se ghemui într-un colț lângă ușă. Stai, mă, Mimito, să bei un rachiu, să nu răcești, spuse Moș Anagnostis cu milă. Ce s-ar face satul fără nebun? Un tânăr cu tulee pe obrajii palizi, cu ochi albaștri spălăciți, se ivi în ușă, gâfâind cu părul lipit de frunte și de tâmple. Bine ai venit, Pavlis, strigă Manolacas, fii binevenit, Verev, hai încoa! Mavrandonis se întoarse, își văzu fiul, își înălță sprâncenele. Feciorul meu să fie ăsta, se gândi, pițigoiul ăsta, cui dracu o fi semănând? Îmi vine să-l apuc de țoale și să dau cu el de pământ, cum faci cu o caracatiță. Zorba n-avea stâmpări, stătea ca pe cărbuni încinși. Gândul la văduvă i-a prinsese mintea. Cei patru pereți nu-l mai încăpeau. Hai, stăpâne, hai să mergem, îmi zicea în răstimpuri, ne dăm ducul aici. Ca și cum norii s-ar fi împrășteat și ar fi apărut soarele. Se întoarse spre cafeciu. Cine-i văduva asta? Întrebă el prefăcându-se nepăsător. O iapă, răspunse Condomanolios. Își duse degetul la buze și mi-l arătă din priviri pe Mavrandonis, care își ațintise iarăși ochii în pământ. O iapă, repetă, mai bine să nu mai vorbim de ea, să nu ne băgăm naibii sufletul în iad. Mavrandonis se ridică, înfășură țeava în jurul gâtului narghilelei. Pe mine să mă iertați, spuse, eu plec acasă, hai, Pavlis, după mine. Își luă feciorul, porni în față și se pierdură amândoi în ploaie. Se ridică și Manolacas, o luă pe urmele lor. Condomanolios se instală imediat în scaunul lui Mavrandonis. Amărâtul ăsta de Mavrandonis o să pleznească de necaz, spuse, să nu-l audă cei de la mesele alăturate. Mare foc a pătruns în casa lui. Ieri l-am auzit cu urechile mele pe Pavlis. Dacă n-o iau, îmi fac seama. Da, scârba de muiere nu-l vrea și pace. Îi place mucosul. Hai, stăpâne, spuse Zorba, care cu cât auzea mai multe despre văduvă, cu atât nu-și mai găsea stâmpărul. Cocoșii începură să cânte, ploaia se mai domoli puțin. Hai, spuse ei, și mă ridicai. Mimitos, țâșnit din colțul lui, o porni pe urma noastră.
Pietrele străluceau, ușile umezite erau negre ca smoala. Babele satului își luaseră coșurile și ieșiseră să adune melci. Mimitos se apropie de mine, îmi atinse brațul. Dă-mi și mie un chiștoc, stăpâne, spuse, să ai parte de ce iubești. I-am dat, își întinse mâna subțire scheletică. Dă-mi și un foc. Îi dădui, trase fumul adânc, apoi îl stobozi pe nări, își migi ochii. Ca un bei, murmură fericit. Unde te duci? La grădina văduvei, a zis că o să-mi dea de mâncare dacă strig pe uliță că i s-a pierdut oaia. Mergeam grăbiți, norii se mai împrăștiaseră puțin, apăruse soarele, tot satul râdea proaspăt spălat. Îți place văduva, Mimitos? Întrebă Zorba lingându-și buzele. Mimitos chicoti. De ce nu mi-ar plăcea cu metre? Ce parcă eu n-am ieșit tot din cloacă? Din cloacă? Spuse-i nedumerit. Ce vrei să zici, Mimitos? Păi, din burta mamii. Am fost uluit. Numai un Shakespeare, mă gândeam eu, ar fi putut în clipele lui geniale să găsească o expresie atât de brutală încât să dezvăluie tot misterul întunecat putred al nașterii. Îl priveam pe Mimitos, avea ochii mari, umflați, puțin sașii. Cum îți petrești tu ziua, Mimitos? Cum s-o petrec? Ca un bei. Mă scol dimineața, înfulec un codru de pâine și apoi hamalâc pe unde găsesc ce-mi pică. Fac tot felul de corvezi, carbă, legar, strâng cai de la păscut, am o prăjină și câteodată mai și pescuiesc. Stau la tușă mea la Chira Lenio, bocitoarea. Trebuie că o știți, toată lumea o știe. Au și pozat-o. Pe seară mă întorc acasă, înfulec cu o strachină de haleală, beau nițel vinișor, dacă are, dacă n-are, mă mulțumesc și cu apșoară de la Dumnezeu. Mi se face burta burduf și apoi trag la aghioase. N-o să te însori, Mimitos. Eu? Ce-am înnebunit? Ce vorbești, mă, omule, să-mi iau belea pe cap? Femeia vrea pantofi. De unde să-i găsesc? Uite, eu umblu de sculți. N-ai ghete? Cum să n-am? Anul trecut se prăpădi un amărât. Tu și Alenio i le-a scos din picioare. Dar le pun numai de Paște și mă duc la biserică și mă distrez, căscând gura la pop. Apoi le scot, mi le atârn de gât și mă întorc acasă. Ce-ți place cel mai mult pe lumea asta, Mimitos? Ia zi! Întâi și întâi pâinea. Ei, măiculiță, ce mai place să fie caldă, caldă și să fie de grâu? Ei, da, poate să fie și de ors, că nu-i bai. Și apoi vinișorul. Și apoi nani-nani. Da, femeie? Haleală, băutură și apoi un pui de somn, zic. Toate alelalte îs numai belele. Și văduva? Ducă-se pe pustie, ascultă-mă pe mine că-ți vreau binele, zău. Scuipă de trei ori și-și făcu cruce. Știi să scrii? A, nici o iotă. Când eram mic, m-au dus cu forța la școală, dar repede căzui beteag de tifos și-am dat în prosteală. Și uite așa scăpai. Dar Zorba se plictisea de balivernele lui, mintea era la văduvă. Stăpâne, zise luându-mă de braț. Se-ntoarse spre Mimitos. Du-te tu în față, îi porunci, avem ceva de vorbit. Coborâ glasul, părea emoționat. Stăpâne, acu, să nu care cumva să faci de rușine neamul bărbaților. Dumnezeu sau diavolul îți trimite gustarea asta, dinți ai să nu o lași, auzi? Întinde mâna, ia-o, de ce ne-a dat ziditorul mâini? Ca să apucăm. Apucă, am văzut o droaie de muieri la viața mea, dar văduva asta le întrece pe toate, blestemata. Nu vreau belele, Zorba, răspunsei cu mânie. M-am înfuriat, fiindcă în adâncul sufletului meu dorisem și eu trupul atotputernic ce trecuse prin fața mea ca o fiară înfuriată în călduri. Nu vrei belele,
rosti Zorba uluit. Dar ce aiurezi acolo, stăpâne? Nu răspunsei. Viața toată e o belea, continuă Zorba. Moartea nu-i? Om viu știi ce va să însemne? Să slăbești cureaua și să cauți harță. Nu vorbeam. Știam că Zorba avea dreptate, o știam prea bine, dar nu îndrăzneam. Viața mea apucase pe un drum strâmb. Contactul meu cu oamenii erau doar un monolog interior. Decăzusem într-atât încât, dacă ar fi fost să aleg să mă îndrăgostesc de o femeie sau să citesc o carte bună despre dragoste, cu siguranță aș fi ales cartea. Nu mai socoti atâta, stăpâne, continuă Zorba. Lasă naibii numerele, sparge blestematul de cântar, închide prăvălia, îți spun. Acum sosita clipa, când sau te salvezi sau îți duci sufletul la pierzanie. Ascultă, stăpâne, ia-o batistă în oadă și pune-n ea 2-3 lire, dar de aur să fie, nu hârtii, astea nu-ți iau ochii. Trimite-le, cum îți zic, prin mimitos la văduvă. Învață-l ce să spună. Salutări, să zică, de la patronul minei și poftiți batistuța. E nimica toată, dar dragostea e cu carul și să nu-ți faci griji de oaie, chiar de s-a pierdut, să nu-ți pese, noi suntem aici, să nu-ți fie teamă. Te-a văzut din cafenea când treceai, mintea i s-a tulburat. Cam astea să spună. Și apoi, imediat a doua seară, cu cât mai repede, cu atât mai bine, se bați neîntârziat la poartă. Ai rătăcit drumul, o să-i zici. S-a întunecat, să-ți dea un felinar. Sau ți s-a făcut brusc amețeală, o să-i zici, și vrei un pahar de apă. Sau, și mai bine, cumpere oaie și te prezinți la dumneai. Poftim cu coană, să-i spui, oaia ce ai pierdut-o, am găsit-o eu. Și văduva, ascultă-mă pe mine, stăpâne, văduva, o să se facă luntre și punte să-ți mulțumească. Și o să intri, ah, de-aș fi și eu pe crupa calului tău, o să intri, te asigur, călare în rai. Alt rai, bietul de tine, să știi de la mine că nu există, să nu-i asculți pe popi, alt rai nu există, să știi de la mine. Ne apropiam deja de grădina văduvei, fiindcă Mimitos ofta și începu cu glasul lui pițigăia să-și cânte oful. Castana cere vin, nuca miere și flăcăul fată, fata flăcău. Zorba mări pasul, nările-i fremătau. Se opri, răsufla adânc, mă privi. Ei, rosti el arzând de nerăbdare. Mergem, răspunsei deodată și grăbi pasul. Zorba dădu din cap, pormăi ceva, dar nu-l auzi. Când am ajuns la baracă, se așeză turcește, își întinse santuriul pe genunchi, își dădu capul pe spate, cufundat în gânduri, ca și cum și-ar fi ales cântecele în minte, și începu o melodie plină de amar și of. Din când în când îmi arunca o privire piezișă. Simțeam că tot ce nu putea sau nu voia să-mi spună cu vorbele, îmi va spune cu santurii. Cum îmi irosisem viața, cum văduva și cu mine eram două insecte, trăiam două clipe sub soare și apoi adormeam pe veci, pe veci, pe veci. Zorba se ridică deodată, își dăduse brusc seama că încerca în zadar să mă lămurească. Se rezemă de perete, își aprinse țigara. Peste puțin... O să-ți dezvălui, stăpâne, o vorbă pe care mi-a spus-o într-o zi un hogea la Salonii. O să-ți o dezvălui, chiar de-mi bat gura de pomană. Făceam pe atunci pe negustorul ambulant prin Salonii. Cutreieram prin mahalale și vindeam bobine de ață, ace, viețile sfinților, tămâie, piper. Aveam un glas de privighetoare și trebuie să știi că femeilor le caz ușor cu tronc dacă ai glas frumos. Dar cu ce nu le cucerești? Ce s-o fi petrecând în măruntaiele lor, numai dracu știe. Poți să fii urât, șchiop, cocoșat, dar dacă ai glasul ca mierea și te pricep la cântat, femeile nebunesc, nu alta. Făceam, cum spuneam, pe negustorul ambulant și cutreieram prin mahalalele turcești și după cum se pare, o turcoaică vrăjită de glasul meu își pierduse capul cu totul.
chemă un hogea bătrân, îi umplu pumnul cu parale. Aman, îi spuse, strigă-l pe negustorul gheaur să vină, aman, să-l văd și eu, nu mai îndur. Hogea veni și mă găsi. Mă, grecoteule, îmi zise, hai cu mine. Nu vin, îi zic, unde mă duci? O, hanum, mă, grecoteule, ca un izvor rece, te așteaptă în atacul ei, haide! Eu însă știam că noaptea le fac de petrecanie creștinilor prin mahalalele turcești. Nu, nu vin, îi zic. Nu ți-e frică de Dumnezeu, gheaure? De ce mi-ar fi frică? Fiindcă uite, mă, grecoteule, cine poate să se împreuneze cu o femeie și n-o face păcatul lui? Să te cheme, mă, o femeie în așternutul ei și să nu te duci. Vai și amar de sufletul tău. Femeia asta o să ofteze la judecata cea mare a lui Dumnezeu. Șoftatul ăsta o să te prevale, oricine ai fi tu, oricât de bine te-ai fi învârtit, o să te prevale în iad. Zorba oftă. Dacă există iad, o să ajung în iad și asta o să fie pricina. Nu fiindcă am furat, am ucis, mi-am înșelat muierea. Nu, nu, nici pomeneală, astea nu-s nimic. Dumnezeu ți le iartă. Dar o să mă duc în iad, fiindcă noaptea aia o muiere mă aștepta în aștenutul ei și eu, păcătosul, am făcut nazuri. Se ridică, aprinse focul, se aplecă să gătească. Mă privea chiorâș, zâmbi disprețuitor. În zadar bați la poarta surdului, murmură, se aplecă și începu să sufle cu mânie în lemnele ude. Zilele se micșorau într-una, lumina scădea repede, inima omului se spăimânta tot mai tare în fiecare după-amiază. Revenea groaza primitivă a strămoșilor care, în lunile de iarnă, vedeau soarele stingându-se tot mai devreme. Mâine o să se stingă de tot, se gândeau deznădăjduiți și stăteau de veche toată noaptea pe înălțim cu spaima, sfâșindu-le sufletul. O să răsară, n-o să răsară și tremurau. Zorba a treia această agonie mai profund și mai primitiv decât mine. Ca să scape de ea, nu apărea nici din galeriile pe care le deschisese sub pământ decât atunci când stelele licăreau deja pe cer. Dăduse peste un filon de lignit bun, fără multă cenușă, bine uscat, cu multe calorii. Zorba era în al nouălea cer. Fulgerător licărie în el ispita câștigului ce făgăduia călătorii, femei și noi aventuri. Ardea de nerăbdare să câștige mai mult, să prindă tot mai multe aripi, așa numea banii, aripi, și să-și ia zborul. De aceea stătea de veche nopți în șir să facă probe cu telefericul lui microscopic, să găsească unghiul exact, să coboare lemnele încetişor, încetişor, spunea, de parcă le-ar căra îngerii pe aripile lor. Odată luă o coală mare de hârtie și creioane colorate și desenă muntele, pădurea, telefericul, buștenii coborând agățați de cablu. Fiecare buștean avea în stânga și în dreapta două aripi mari albastre. În micul port rotund picta vapoare negre cu marinari galbeni ca niște papagali și șlepuri încărcate cu bușteni galbeni. Patru călugări stăteau în cele patru colțuri și din gurile lor zburau panglicuțe trandafirii cu litere mari negre. Mare ești, Doamne, și minunate sunt faptele tale. În ultima vreme, Zorba se scula cu noaptea în cap, aprindea focul, gătea, mânca și dispărea îndată pe drumul satului. Apoi, după un timp, se întorcea înapoi îmbufnat. Pe unde umblași, Zorba? Îl întrebam. Dă-o în măsa, stăpâne, spunea și schimba vorba. Într-o seară, când se întoarse de la lucru, mă întrebă plin de neliniște. Există sau nu există Dumnezeu? Domnia ta ce crezi, stăpâne? Și dacă există, totul e cu putință, cum ți-l închipui? Ridicai din umeri, nu răspunsei. Eu unu să nu râs, stăpâne, mi-l închipui pe Dumnezeu leit ca mine.
doar un pic mai înalt, mai puternic, mai trăsnit și firește, nemuritor. Stă huzurind pe piei de oaie cu lână aurie și baraca lui e cer întreg. Nu-i făcută din bidoane de gaz ca a noastră, ci din nori. În mâna dreaptă nu ține nici o sabie, nici un cântar, astea sunelte de ucigași și băcani. Dumnezeu ține un burete uriaș îmbibat cu apă ca norul de ploaie. În dreapta lui se află raiul, în stânga iadul. Vine bietul suflet ca un firicel, fiindcă și-a pierdut trupul și tremură tot. Dumnezeu îl măsoară cu privirea și râde pe sub mustăți, dar face pe niznaiul. Ia vin aici, îi zice, cu glas îngroșat, vin aici, blestematule. Și începe ancheta. Sufletul îi cade la picioare. Aoleu, îi strigă, am păcătuit, Doamne, și dă-i și înșiră de zici că nu mai sprăvește păcatele. Vorbește, vorbește într-una de crezi că nu se mai oprește. Dar Dumnezeu se plictisește, boscorodește. Taci odată, îi strigă, mai asurzit. Și paf, dă una cu buretele și șterge toate păcatele. Treci în rai, îi zice. Petre, bagă și pe ăsta înăuntru, sărăcuțul. Fiindcă trebuie să știi, stăpâne, că Dumnezeu este un domn. Asta va să zică noblețea să ierți. În seara aceea mi-aduc aminte când Zorba îmi îndruga toate astea, mă prăpădeam de râs. Însă de atunci, noblețea asta puternică a lui Dumnezeu a prins dureros carne și rădăcini în mine. Într-o altă seară, când ploua și stăteam acioați în baracă și coceam castane pe mangal, Zorba se întoarse, mă privi un timp, vrând parcă să dezlege cine știe ce taină. Până la urmă nu mai rezistă. Voiam să știu și eu, stăpâne, așa, ca să nu mor prost, ce dracu găsiși la mine și nu mă iei de urechi și mă zvârle afară. Ți-am spus că m-au poreclit sămânță de scandal, fiindcă pe un măduc o fac lată. O să se ducă dracului toată munca ta, zvârle-mă afară până nu-i prea târziu, îți spun eu. Îmi placi, îi răspunsei, să nu întreb mai mult. Dar nu pricep, stăpâne, că în tărtăcuță n-am creier de 400 de grame. Poate că o avea de 500, poate de 300, blestema să fiu dacă știu, dar de 400, sigur n-am. Poftim, ca să pricep, de zile și nopți în șir, văduva nu mă lasă să mă liniștesc. Nu pentru mine, nu, îți jur. Eu, s-o ia dracu, o știu limpede, n-o să mă ating niciodată de ea, nu-i de nasul meu. Dar nici nu vreau să fie pierdută, nu vreau să doarmă singură. Mare nedreptate, stăpâne, mi se rupe inima de mila ei. Dau târcoale noaptea în jurul grădinii ei, de-aia vezi că dispar și mă tot întrebi un măduc. Știi de ce? Ca să văd dacă nu s-o duce vreunul să se culce cu ea, să mă liniștesc. Pufni în râs. Nu râde, stăpâne. Dacă o muiere doarme singură, noi toți bărbații suntem de vină. Într-o bună zi la judecata de apoi, toți o să dăm socoteală. Dumnezeu, cum îți spusei, iartă toate păcatele cu buretele lui, dar pe ăsta nu. Vai de bărbatul care ar fi putut să se culce cu o muiere și n-a făcut-o. Vai de muierea care ar fi putut să se culce cu un bărbat și n-a făcut-o. Adu-ți aminte vorbele hogii. Tăcu puțin, apoi brusc. Se poate când moare un om să se nască din nou? Întrebă. Nu cred, Zorba. Nici eu. Dar de s-ar putea, atunci oamenii ăștia de care vorbim acum, care au refuzat slujba, dezertorii să le zicem, or să se întoarcă pe pământ, știi cum, în piele de catâr. Tăcu iarăși pe gânduri, brusc, ochii îi licăriră. Cine știe, spuse vesel, poate că toți catârii pe care vedem azi prin lume or fi dăștea prostalăi, pe care cât au trăit au fost și n-au fost bărbați, au fost și n-au fost muieri. De-aia au ajuns catâri, de-aia sunt atât de încăpățânați și dau din copite. Ce părere ai, domnia ta? Că ai un creier de 300 de grame, Zorba, răspunsei râzând.
Hai, ridică-te și adu santurii. Astăseară, stăpâne, nu există santurii și să nu-mi o iei nume de rău. Vorbesc când odii spun prostii și știi de ce? Fiindcă am griji mari pe cap, numai galeria aia nouă a furisita o să-mi strice toate socotelile, iar domnia ta e chef de santurii. Spunând asta, scoase castanele, îmi dădu un pumn, umplu păhărelele cu rachiu. Domnul să ne ducă pe calea cea bună, spuse-i ciocnind. Să dea Dumnezeu, încuvință Zorba. Până acum să n-am avut prea mare procopseală din partea lui, nu s-a omorât cu firea. Dădu peste ca băutura ce ți-a dea gâtul, se întinse pe pat. Mâine, spuse, trebuie să am multă blagă, trebuie să mă lupt cu mii de dragi. Noapte bună! A doua zi, Zorba intră în mină, dis de dimineață. Ajunseseră deja cu noua galerie până la filonul cel bun, apa picura din tavan, muncitorii se împotmoleau în noroi. Zorba cărase în urmă cu două zile trunchiuri să susțină galeria. Era însă neliniștit. Buștenii nu erau groși cât trebuia și, cu instinctul lui infailibil, care îl făcea să simtă tot acest labirint subteran ca pe propriul trup, presimțea că legăturile de lemn nu erau prea solide și auzea ușor, încă imperceptibile pentru ceilalți, niște trosnituri ca și cum armătura tavanului ar fi oftat sub povară. Apoi mai fusese ceva ce îl neliniștise și mai tare pe Zorba. În momentul când se pregăteau să coboare în galerie, popa Stefanos, preotul satului, tocmai trecea călare pe catâr și se ducea la mănăstirea de maici din apropiere să împărtășească o călugăriță ce trăgea să moară. Zorba, cum îl văzu, apucă din fericire înainte să-i vorbească să scuipe în sân de trei ori. Bună ziua, părinte, răspunse cu jumătate de gură la salutul popii. Peste puțin, cu glas căzut, piei din fața mea, satană! Simțea însă că aceste farmece nu erau suficiente ca să alunge nenorocirea și se strecură, răscolit în noua galerie. Miros greu de lignit și acetilenă. Muncitorii începuseră încă de alaltăieri să întărească pilonii de susținere. Zorba le dădu binețe repezit, posomorât și se așternu pe treabă. Vreo 10 lucrători izbeau filonul cu cazmalele, strângeau cărbunele la picioarele lor, alții îl încărcau în niște cărucioare mici și îl cărau afară. Zorba se opri o clipă. Făcu semn și celorlalți să stea pe loc, ciuli urechea. Așa cum călărețul se face una cu calul, așa cum căpitanul se face una cu corabia lui, la fel și Zorba era una cu mina și simțea galeriile ramificându-se ca vinele în măruntaiele lui și ceea ce masele întunecate ale muntelui întârziau să ghicească, Zorba adulmeca primul cu luciditatea omului. Își ciulise așadar urechea clăpăugă și asculta. În momentul acela tocmai ajunsesem și eu. De parcă aș fi avut o presimțire rea, de parcă o mână m-ar fi împins într-acolo. Sărisem ca ars din somn, m-am îmbrăcat la repezeală, am țâșnit afară, nu știam de ce și încotro, dar trupul o luase fără șovăială pe drumul spre mină. Și am ajuns taman în clipa în care Zorba, cuprins de neliniște, asculta cu urechile ciulite. Nimic, spuse peste puțin, mi s-a părut. La treabă, băieți! Se întoarse măzării, buzele îngăimară. Cum de-ai apărut așa cu noaptea în cap, stăpâne? Se apropie de mine. Doar nu urcași până ai să iei aer? Îmi șuieră printre dinți. Vino în altă zi să te plimbi. Ce se întâmplă, Zorba? Nimic, mi s-a năzărit așa, văzuiați cu noaptea în cap un popă, așa că mai bine pleacă. Dacă e vreo primejdie, n-ar fi mai mare rușinea să plec? Ar fi, răspunse Zorba.
Tu ai pleca? Nu. Atunci? Alte măsuri am eu pentru Zorba și altele pentru ceilalți. Dar de vreme ce ți-ai dat seama că e rușinos să pleci, n-ai decât să rămâi. Nu te gonește nimeni.